Scopul reformei în domeniul mărcilor este de a facilita înregistrarea și administrarea acestora pe întreg teritoriul Uniunii. Reforma va spori securitatea juridică și gradul de predictibilitate prin reducerea divergențelor din cadrul sistemului mărcilor în Uniunea Europeană. Reforma va permite crearea unui sistem de înregistrare a mărcilor mai rapid, de mai bună calitate și actualizat din punct de vedere tehnologic. Un exemplu de modificare la depunerea cererii de marcă este eliminarea cerinței de reprezentare grafică. Aceasta înseamnă că anumite tipuri de mărci care pot fi reprezentate numai în format electronic, de exemplu mărci multimedia, sunt acum acceptate la înregistrare. În plus, au fost introduse noi tipuri de mărci: marca de poziționare, dinamică, de culoare, în mișcare, multimedia și hologramă. De exemplu, dacă doriți depunerea unei cereri de marcă multimedia, veți putea transmite marca în format MP4. Procedura de examinare a cererilor de înregistrare a mărcilor a fost accelerată în scopul asigurării unei proceduri de înregistrare rapide și eficiente. Vom examina posibilitatea de înregistrare a cererilor de marcă în funcție de motive suplimentare de înregistrare, indicații geografice și denumiri de origine, mențiuni tradiționale pentru vinuri, specialități tradiționale garantate, soiuri de plante. De exemplu, nu poți înregistra o marcă dacă aceasta este deja protejată ca indicație geografică, de exemplu, salam de Sibiu. Terți interesați vor putea formula opoziție după publicarea deciziei de admitere la înregistrare, după încheierea procedurii de examinare. Pentru a permite părților să se înțeleagă amiabil, s-a introdus o perioadă de 2 luni, așa zisa perioadă de calling off. Data încheierii procedurii de înregistrare a mărcii poate fi stabilită în mod cert și aceasta va putea fi ușor consultată prin accesarea registrului electronic al mărcilor. Această dată este foarte importantă, în special pentru calcularea cu ușurință a perioadei de 5 ani în care marca trebuie să fie folosită de către titular. Ca urmare a acestor schimbări, legea este mai clară cu privire la stabilirea întinderii protecției mărcii, în sensul că desemnarea produselor și serviciilor din cererea de înregistrare trebuie să se facă de o manieră mai clară, fără utilizarea titlurilor claselor cuprinse de clasificarea de la NISA. Cu privire la contrafacere, ca și titular de marcă, veți avea posibilitatea să interziceți terților aplicarea unor mărci identice sau similare pe produse, precum și pregătirea etichetelor și ambalajelor și a unor acțiuni pregătitoare desfășurate anterior acestei aplicări. În ceea ce privește publicitatea comparativă, ca și titular al unei mărci, veți avea dreptul să interziceți terților utilizarea mărcii într-o formă care contravine directivei europene privind publicitatea înșelătoare și comparativă. Aceasta înseamnă că nu trebuie să expuneți produsele competitorilor dumneavoastră într-un mod negativ în reclamele dumneavoastră. În ultimul rând, noi vom informa titularul mărcii de înregistrare cu privire la necesitatea reînnoirii mărcii cu cel puțin 6 luni înainte de data expirării acesteia. Vă rugăm să țineți cont de faptul că din 14 ianuarie 2023, Oficiul de Stat pentru Invenții și Mărci va derula proceduri administrative de anulare și decădere a mărcilor. Pentru mai multe informații, vă rugăm să consultați site-ul nostru.